și cum faci bani? Sau cum ai făcut bani? Te-ai gândit vreodată la o Tesla? Îmi doresc Tesla, doar că nu am găsit să... Hai bani! Gata, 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 gata! Gata, mama, ne-a dat în viața mea așa! Salutare, dragi prieteni, sunt Andy Popescu și astăzi facem un vlog cu un Aventador. Dar nu acesta, ci acesta. Astăzi facem un vlog cu Călin Donca. Călin Donca. Prima dată am aflat de Călin acum cred că vreo 2 luni. Cine ești, ce faci și cum faci bani? Sau cum ai făcut bani? Vă salut cu drag pe toți cei care ne urmăriți. Păi, foarte simplu, am făcut din energie într-o perioadă foarte prielnică, nouă, deoarece în pandemie toată lumea a stat acasă. Eu lucrând în energie, au crescut consumurile de gaz și de energie electrică și astfel pot spune că printr-un trading favorabil am avut suficienți bani ca să fac acest vis. Tocmai m-am întors dintr-o vacanță superbă, dar știți deja acest lucru pentru că am fost mai mereu online. Ce nu știți este că și voi puteți călători instant prin toată lumea fără să vă ridicați de pe scaun. Secretul este să folosiți un VPN precum Surfshark. Primul beneficiu, anonimitate deplină. Cu Surfshark îți maschezi integral locația, îți dezactivezi istoricul căutărilor tale și, cel mai important, îți protejezi datele aflate pe orice dispozitiv. Al doilea beneficiu ar fi că, fiind conectat la VPN, serviciile exclusive pentru anumite țări devin accesibile ca prin magie, pentru că prin Surfshark te poți conecta la mii de servere disponibile la nivel global, așa că toate serialele de pe Netflix și HBO pot fi vizionate de oriunde ai fi. Nu mai există restricții. Un alt lucru incredibil despre Surfshark este că îl poți folosi pe PC, Smart TV, Android și iOS, folosind doar un singur cont și poți să adaugi membrii familiei la abonamentul Surfshark pentru a-i proteja și pe ei. Dar cel mai incredibil lucru este că Surfshark vă oferă toate aceste beneficii pentru un abonament de doar 9 lei pe lună și primele 3 luni gratuite. Tot ce trebuie să faci este să intri pe linkul din descriere și să introduci codul Andy Popescu și astfel vei beneficia de primele 3 luni gratuite și 83% reducere pentru lunile următoare. Și asta nu e tot. Surfshark oferă la abonamentul de 2 ani antivirus gratuit. Grăbește-te, oferta este limitată. Iar dacă nu ești mulțumit, nicio problemă. Vei primi banii înapoi garantat, în primele 30 de zile. Deci nu cred că poți să fii nemulțumit cu asemenea ofertă. Așa că intră pe linkul din descriere și introduc codul Andy Popescu. Nu prea înțeleg ce înseamnă trading favorabil. Asta e, eu sunt mai român, mai... Concret, da. Gazul s-a vândut pe bursă în vară 35-40 de lei, iar în iarnă se vinde cu 100-140. Fuge sărăcia. De ce ți-ai luat Lamborghini? Primul a fost un vis. Cred că toată lumea are, sau toată lumea, pe toți văd cât să-și doresc un Lamborghini. E ceva care trebuie să-ți dorești. Pentru că sunt pasionat de mașini. Fiind pasionat de mașini, Lamborghini pentru mine a fost cel mai sus. Da? N-a fost nimic peste. Și, sincer, acum sunt mașini peste, dar pentru România, eu zic că ăsta este maxim unde poți să mergi. Mie, de exemplu, Lamborghini Aventador îmi place mai mult decât un Bugatti Chiron, jur. Oamenii poate să zică că eu sunt vulpea care n-ajunge la struguri, dar sincer este ceea ce simt. Adică mă uit la un Pagani Zonta și nu-mi trezește nimic. De ce Aventador și nu Huracan? Am fost și cu Huracan să văd cum merge. În primul rând este motorul mai mic și cel mai important, nu încap în el. Și e și jumătate de preț. E jumătate de preț, dar nu încap. Genunchi vin, nu știu, ceva de genul ăsta, foarte sus. Păi, vezi, eu am un avantaj la 1,75 m, 1,76 m, încap în orice mașină, n-am probleme. Mai sunt și dezavantaje. E bine să fii înalt, ești privit mai bine social. Na, sunt avantaje și dezavantaje. Tu ce înălțime ai? 1,90 m. Mamă, așa mare ești? Da, am mâncat tot. Zi-ne cum ai făcut primii bani. Primii bani mari care pot să-i consider că au făcut o diferență, am făcut în 2007 reforma pensiilor. A fost o perioadă în care oamenii erau obligați să semneze acele adeziuni, da, obligatorii. Corect. Iar în 4 luni de zile, bineînțeles cu o echipă, nu singur, am făcut 80.000 de euro, 84 mai exact, în 4 luni de zile. Uite, toată lumea cu telefoanele. Ok. E mișto, vezi?
Ăsta este motivul pentru care mi-a luat la Aventador, știi? E mișto, e ceva social, it's a conversation piece. Tu ai foarte multe mașini scumpe, cum ar fi Lamborghini Urus, Rolls-Royce, BMW i8. Spune-mi dacă mașina asta atrage cel mai mult privirile. Da, pe departe. Cred că forma care o are este fără egal oriunde ne uităm, la orice model de mașină, și Ferrari, și orice ar fi, McLaren, asta arată cel mai bine. Gata, eu mă sperii repede, eu sunt celebru pentru faptul că sunt foarte panicat în dreapta. Dar știi care e faza? Gata, mama, ne-am dat în viața mea așa. Parcă sunt băiatul cu șoc în motor, n-am făcut niciodată asta. Ce acolo poți să-i dau? Da, ce să calci brusc? Da, să ajungi la parozi la oră să-i dai, ba nu, calci, dar o calci liniar, nu apeși cu jleapca. Ca să nu dăm șoc în motor direct. Și când iei piciorul de pe accelerație, îl iei lin. Șoc în motor? Da. Oh, mama. Mama. S-a pus și avariul, ai văzut? De când am eu mașina asta, n-am pus o frână așa de puternică pe ea. De la Urus am învățat. Da? Serios? Ăla are motor de 4 litri cu turbo, Urusul. Da. Ăsta are motor de 6,5 litri V12 aspirat. Vreau să explici oamenilor, pentru că să nu spun eu, să o spui tu, sincer, cum vezi tu diferența asta? Mult mai brutală mașina aceasta pe aspirat, mult mai brutală. Pentru că te lovește. Pentru că se simte diferența că n-are turbină. Este? Se simte, da. Ai puterea mai rapid. Și parcă, deși este o jumătate de secundă, nu e mare diferența, jumătatea aia de secundă o simți, frate. Da, da, da. O simți și dă cu tine de scaun. Eu mi-am luat Aventador pentru că este mai lat decât un Huracan, este mai jos, are 12 cilindri față de 10 cilindri, are motor de 6,5 versus 5,2. Oamenii mă întreb, bă, cum ți-ai dorit tu Aventador de când erai mic, când el a apărut în 2010? Și zic că m-a prins. Și zic, păi uite, fii atent aici. Și o să arate acum Ionuț poza. Forma este aceeași, de la Lamborghini Countach, la Lamborghini Diablo, la Lamborghini Murcielago, la Lamborghini Aventador, forma este aceeași. Și ai avut investiții în ce? Am investit la început în imobiliare, a fost cel mai simplu, am făcut câteva case pe lângă Brașov, după care am investit în energie, când am făcut sume mai interesante. Ce înseamnă investiții în energie? Adică am cumpărat energie gaz și le-am vândut pe bursă. Ca proprietar de Aventador de 3-4 luni încoace, ce nu ți-a plăcut la ea? Pentru că tu ai un alt punct de vedere, știi? Una e, îi dai mașina unuia să plimbă 3 ore cu ea, nu prea poate să zică multe chestii. Tu care ai folosit-o 4 luni de zile, ai un alt punct de vedere, de proprietar. Ce nu-ți place la ea? În primul rând mi-ai spus mai devreme că nu-ți place că hârie. Da. Și ți-am spus eu că este, de fapt, dezactivarea anumitor cilindri. Exact. N-am știut. De ce nu-ți place la mașină, pe bune? Păi, în cazul meu, la 1.90, aș fi vrut să stau puțin mai comod. Vezi că există opțiune de ție un scaun de 20.000 de euro și să stai mai comod. Da, trebuie să verific. Scaune electrice? Da. Vezi că asta e opțiune, e scumpă, vreo 6.000 de euro. Da, așa, tu. Mai departe. Ce nu-ți place? Ce nu-mi place? Sonorizarea. Da? Se aude foarte ciudat. Sistemul ăsta sensorium. Da. Foarte, foarte ciudat se aude. Parcă ești, nu știu, într-o grotă. Da? Nu știu dacă ai observat. Bă, nu, n-am observat așa. Suspensia cum ți se pare? Rigidă, dar după ce am i8-ul cu suspensie, da? Schimbată pe el, e mai confortabilă pe Aventador. Am văzut că ai făcut un vlog cu Montre cu i8-ul, n-are ținut cât ai dat pe el, 120.000 sau cât ai dat? 105.000 plus TVA, iar după aia am băgat în ea vreo aproape 50.000 de euro, dacă le adun pe toate. Ai căutat mult mașina înainte să... Eu am căutat-o doar pe Mobile.de și de acolo mi-am luat-o. Am căutat mult mașina, mașina a venit cumva printr-o circumstanță. Da? A fost o combinație. A fost, da, m-a făcut cineva, vorba românului. Dar ceea ce m-a interesat foarte mult la mașină a fost să fie galbenă. Și jantele le-ai ales tu? Mi-am dorit foarte mult ca să fie direct jantele cu prinderea centrată. Aha. Arată mai interesant. Auză, și n-are prezoane? Nu are prezoane. Are unul singur? Da. Uite, nu știu. Ca și la SV sau la SVJ. Da, știu, am văzut așa e. Da, uite. Faptul că te bag în scaun, îmi place. Îmi place să mă simt sportiv în ea. Te-ai gândit vreodată la o Tesla? Da, m-am gândit. Îmi doresc Tesla, doar că nu am găsit să... N-ai bani! Da! Da. Băi, mai zi-mi ce nu-ți place la mașină, serios. Uite, de exemplu, mie îmi place mai mult carbonul. Da, am comandat și eu. Da, serios? Așa am găsit-o, dar mi-am comandat carbon aici. Eu am deja. Ușile. Am avut noroc, frate, cu mașina. Eu am dat 270 pe ea. Uite, băi, ce-mi se uită, vezi? Pe tu nu te-ai uitat? Băi, m-aș uita, deci eu și proprietar de Aventador, mă uit după deci, altele. Atent, deci fii atent, de când mi-am luat mașina de 4 luni, de când mi-am luat mașina, am văzut un singur Aventador.
ăla negru al lui Țancă Huracanul. Țancă Huracanul. Da, nu știu. Da, vezi, Țancă Huracanul și-a luat Aventadorul și-a luat Huracan. în față. Fii atent, a venit Țancă Huracanul odată, era în GLE și mă întreabă, frățioare, ce an e? Am și eu una. Zic, da mă, știu. Dar trebuie să fac un vlog cu Țancă Huracanul. Bun, eu sunt un tip foarte tolerant, știi? Oamenii de obicei abia așteaptă să se tribalizeze, știi? Abia așteaptă să zică, bă, eu sunt, îmi plac manelele sau urăsc manelele. Eu sunt foarte tolerant. Bă, ia scuz, ce vrei tu, frate? Ia spune cam ce mașină ai mai vrea tu să-ți iei. Eu aș vrea să-mi iau, de exemplu, un Ferrari F430. Eu vreau să iau anul acesta un F8, un Ferrari F8. Ferrari F8. Tot galben. Ok. Și am văzut noul Tesla, Roadster. Da, dar ăla va apărea peste un an, doi. Gata. Păi, atunci când apare, atunci cu siguranță o să vreau unul din acela. Eu n-am înțeles niciodată de ce oamenii cu bani nu și-au și-o Tesla. Căline, fii atent cum facem. Îți dau eu Tesla câteva zile. Bă, free of charge, să te duci, deci fii atent. Bă, tu câștigi niște bani în treaba asta. Deci nu câștig, jur. Faci reclamă la Tesla. Nu, frate, dar, nu, dar sunt un om care îmi place să vorbesc cu oamenii. Sunt un om sociabil. Și chiar vreau să îți dau mașina și nu aș vrea să spui, da, e bună mașina. Aș vrea să simt părerea ta. Și fii atent, vreau să facem un vlog împreună. După ce îți dau Tesla, o folosești câteva zile, faci ce vrei tu cu ea și după aia îmi zici exact cu bune și rele. Dar nu vreau să îmi confirm mie părerea, adică vreau să zic, bă, mi-a plăcut și nu mi-a plăcut. De ce? Pentru că oamenii au ceva de învățat din chestia asta, văd și alte puncte de vedere. Mie îmi place să fac așa, să fac un material, să-mi placă mie să mă uit la el. Sunt pasionat de ceea ce fac și asta e cheia în viață. De-aia în vlogurile mele de afaceri, mai fac puțin reclamă, în vlogurile mele de afaceri spun, bă, de aici ai bani. Pasiunea este cheia succesul. Poți să faci bani și din ceva de care nu ești pasionat, dar șansele sunt mai mici pentru că nu-ți place. Așa e, e mai greu. Ți-e place să te duci la o prezentare, îți place să vorbești despre produsul tău, nu? Sunt pasionat pentru că și eu am fost cineva venit, mi-a prezentat și așa am ajuns și eu să fac. Da, adică de la zero ai făcut milioane, nu? Că da. Nu poate să zică lumea că, cum zic la mine, știi că ei cred că am avut bani de la părinți, știi? Da? Da, și eu jur pe copiii mei că nu am avut bani de la părinți. Da, în fine, nu mai. Da, așa poți să dormi mai liniștit noaptea. Da, păi ăla putut, mă, și eu dacă aveam bani de milioane în lumea asta, exact. Și eu făceam, frate. Exact. Am revenit. Hai să vedem cum mi se pare mașina. Prima impresie, volanul merge foarte ușor și mă gândesc că s-ar putea să fie din cauza cauciucurilor care poate nu sunt atât de late ca ale mele. Nu știu, poate. Dar să știi că, pe bune, nu cred că are, sper că nu are ceva direcția la a mea, dar asta merge foarte ușor. Călin, poți să citești comentariile de pe Instagram? Pentru că am pus, sigur, o poză pe Instagram și pe Facebook și vreau să vorbim cu oamenii. Zic. Aveți același motor? Da, aceeași mașină, de fapt. Așa. Doar că a mea e 2018, a lui e 2019. Nu vă este milă să mergeți cu ele pe drumurile din România? Ba da, pot să mă plâng de drumurile din România sau pot să mă simt bine și uite, și aici. Bă, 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 bă. Da, asta e. Îți place mai mult pe galben? Cred că e pentru tine asta. Mie da, îmi place mai mult pe galben, dar cred că după ce mi-o fac galbenă, o să-mi placă 3-4 luni și după aia o să vreau iar maro. Ce părere aveți despre oamenii care spun că fără facultate nu vei avea succes niciodată? Depinde de ceea ce vrei să faci în viață. Dacă vrei să faci o meserie care este necesară cu facultate, da, și medicina, nu se poate fără. Dar pe antreprenoriat eu n-am găsit facultate care să te învețe ceva. Poate ai găsit tu. Exact. Vlogurile de afaceri ale lui Andy Popescu. Aia da. 3 gratuite. Cât de mare este responsabilitatea și frica? Trebuie să fii un om responsabil. Eu sunt un om, mă consider un om responsabil pentru că n-am avut niciun accident în ultimii 20 de ani cu mașina. Adică asta înseamnă că totuși, dacă eram un reckless de la, eu îi dau unde e liber. Nu proșestez printre mașini. Le faceți un stage 2? Nu există stage 2 la mașini aspirate, la motoare aspirate. Ai mai simțit așa mașina ta? Din dreapta niciodată. Nu? Și cum e senzația? Îți place? E mai fain decât la volan. Exact, exact. Hai să facem 0-200. Rapid. E mișto. Băgăm traction controlul. Kids, don't try this at home. E foarte important. Adică asta, totuși, eu am an de experiență. Drumul era liber, ca să nu zic închis.
Nu știu, te-ai simțit în nesiguranță? Nu. Sunt mai brutale ca M6-le? Da, sunt mai brutale pentru că este 4x4, are 740 de cai față de M6 care are 507 cai. Pentru tine, Andy, ce rutină zilnică ai? Bă, rutina mea zilnică, dacă am foarte multe chestii de făcut, mă trezesc de dimineață. Pentru că dimineața ai niște ore în care nu ești întrerupt. Ce modificări merită să faci la un supercar? Depinde de gusturile tale, frate, nu te lua după alții. Ascultă-i pe toți, dar ia tu, gândește tu pentru tine. Cum se uită gagicile? Bă, se uită, nu pot să zic că nu se uită, pentru zic că se uită toată lumea. Se uită toată lumea, normal. Și tu ca, eu ca femeie nu m-aș uita și eu după un Lamborghini? Dar te uiți întâi la mașină, după aia la om. Pentru că degeaba ai super mașină dacă tu ca om ești un om de la arogant și nu știi să vorbești cu oamenii și încrezut și tot. Adică contează și omul, frate. Care a fost prima ta mașină? A mea a fost Opel Calibra și a ta care a fost? Passatul sau care? Passat, Passat. Uh-huh. Passat 2002. Volanul, încă chestie, are Alcantara. Al meu are Alcantara pe aici, al tău are piele. Îți recomand la banii tăi să schimbi volanul. Pe bune, poți să-ți faci un volan, mi-am făcut eu la Corvette, tu știi cum arată? Arată-le Ionuț. Ce venit lunar are proprietarul? Depinde de cine trebuie. Mie mi se pare chestia asta că nu, adică chiar dacă eu le-aș spune, nu vreau să le spun pentru că naște foarte multă ură. Și da, tu dacă vrei să spui, poți să spui, nu am nicio problemă. Păi, în primul rând, veniturile lunare nu sunt lunare, adică... Da, sunt pe ani. Exact. Sunt anuale. Pentru că luna asta poți să faci mai puțin bani, luna asta exact, mai mult foarte bani. Fluctuante. Normal. Și nu în termen de comparații. Da. Da. Mi-am cumpărat două Lamborghini anul trecut. Da. Deci, e bine. Ce părere de McLaren 720S? Mie nu-mi place pentru că are turbo. Și Corvette C8? Corvette C8 e foarte mișto, pentru că a pus motorul pe spate și are tracțiune spate și are doar 3,2 secunde. Are accelerație de... E super tare, deci nu vine să cred că au scos. Mi-aș lua un Corvette. Cum e să ai Aventador când alții nu au ce mânca? Păi, cum e să dai comentarii pe Instagram în timp ce nu au ce mânca? Tu dai comentarii pe Instagram în loc să donezi niște bani la copiii din Africa care mor de foame și să te gândești la părinții lor de ce i-au făcut dacă n-aveau cu ce să-i hrănească, nu? Care ar fi mașina perfectă pentru voi dacă ați avea salariul minim pe economie? Logan, pentru mine. Tu ia-ți ce mașină vrei tu? Da. Cum vă simțiți atunci când v-ați atins targetul? Bă, mă simt bine, mă simt competent, mă simt împlinit, îmi dă încredere în mine. Nu știu, simt că sunt pe drumul cel bun, simt. Tu cum te simți? Cred că de la un nivel financiar, asta este singura formă în care chiar ești fericit prin rezultate. Da, și prin aprecierea oamenilor. Eu am aprecierea oamenilor și asta pentru mine contează mai mult decât banii. Să vină oamenii să zică, bă, am învățat lucruri de la tine, Andy. Tu știi că asta e, să-mi bag pe ce nu vine să plâng, jur. Pentru că asta e cea mai mare mulțumire a mea. Numește cea mai bună carte pe care ai citit-o. Mamă, e mașina asta. Cea mai bună carte? Da. Bă, am recomandat-o de foarte multe ori, mie mi-a schimbat viața. Este o carte gratuită, este pe site-ul Wait But Why și se numește Story of Us, este povestea noastră. Și cartea aia, deci frate, nu vând nimic, este gratuită cartea aia, nici măcar nu are reclame site-ul. Mie mi-a schimbat viața. În cazul meu, cea mai bună carte a fost a lui Jim Rohn, Anotimpurile. O carte simplă. Ce vezi din ea? Ideea, pe scurt. Filozofie. Multă filozofie, dar din asta simplă. Și zine că două idei scurte din cărți sau una. Teoria furnicii. Ce zice teoria furnicii? Furnica lucrează tot timpul, da? Se pregătește pentru iarnă, da? Și care mai mult decât ar fi normal să ducă. Ok. Și aici să ne asemănăm cu o furnică. Uh-huh. Adică lucruri simple. Uite la furnică. Muncește tot timpul în echipă, da? Nu singură. În echipă, da. În echipă. Tot timpul se pregătește pentru iarnă, da? Și care mai mult decât poate duce mă normal. Timp un efort, timp să te mărești, tot timpul să evoluezi. Uh-huh. Evoluezi continuu. Improvement. Exact, continuu. Da, acesta a fost vlogul. Lăsați-ne un comentariu. Eu o să citesc absolut fiecare comentariu, pe cuvântul meu. Like, dislike și comentariu. Încă o dată, intrați pe linkul din descriere și folosiți codul Andy Popescu. Camouflage. Know your whole life's in the hand of God. Always kept it real, couldn't stand the fraud. We playing in different fields, I never ran alone. First things first, let me break the news.